Ăsta e primul nostru videoclip de pe canalul ăsta de YouTube. Numele meu este Alex și de acum încolo o să facem foarte mare conținut. De exemplu, pe canalul ăsta o să găsiți vlogging despre natură, despre mașini, lucruri de astea, unboxing-uri. Când mai cumpărăm ceva la setup-ul nostru de gaming, o să facem foarte mult unboxing, filmăm anume lucruri, o să facem challenge-uri, prank-uri, videoclipuri unde testăm mâncare, multe lucruri care interesante ca o să le găsiți pe canalul nostru de YouTube. În momentul dat suntem la început, cu timpul o să fim mult mai avansați și o să facem videoclipuri mult mai interesante. Sper să vă placă conținutul care să-l facem. Și acum o să vă las niște videoclipuri cu pisica mea care are 5 ani, 6 ani, o cheamă Tsufi. E pisica mea care o iubesc din toată inima mea. Și da, hai să înainte să dăm videoclipurile cu pisica mea, vă rog frumos să dați un mare like, o abonare în caz că n-ați făcut-o, să activați clopoțelul să fiți mereu activi când postez eu un nou vlog. Și da, hai să-i dăm drumul la videoclip.